și bine v-am găsit la un nou episod din Gymnastics Superstar. După cum vedeți, mi-am dat caracterul din nou de la 0 pentru că de ce nu? Haideți să încercăm să îmi știm noi mai bine. Ia să vedem noi în ce o să ne îmbrăcăm azi. O să o îmbrac în ceva mai elegant, aș vrea. Am făcut level. Lap, am zis lap. What? Okay. Bine, mie îmi place cum stă. Ok, hai mai departe. Ăsta. Știu că sunt fată, dar nici nu mă prea pricep la haine. Și cu siguranță spuneți acum în comentarii. Păi, dacă ești fată, doar trebuie să știi să te îmbraci, să te machiezi, nu știu ce, să nu știu că. Nu toate fetele știu asta, așa că, da. Abar n-am ce să-i spun. Deci toate par așa de scurte. Eu n-aș purta așa ceva, jur. Abar n-am ce să-i spun. Deci uitați-vă și voi cât de scurtă e fusta asta pe ea. Hai că o las pe asta. Să-i punem și un dres. Nu. Au, asta nu e voie. Nu-mi place, oribil. Oh, Doamne, trească sfântul. Doamne, nu! Nu e activitate tot astea. Trebuie ceva... Să avem și noi un dres alb. Sau nu știu ceva. Parcă merge mai bine. Nu. Nu merge deloc. Deci habar n-am ce să-i spun în momentul de față. Habar n-am. Ok, pun asta și nu știu, că o fustă mai elegantă. Habar n-am care o să fie aceea. Asta cred că se poartă foarte bine, chiar și dacă o să arate un pic cam ciudat. Și mă scuzați pentru oamenii din blocul acesta, oamenii cu manelele lor stupide, tot ce mai au ei pe acolo. Așa e bine, zic eu. Zic că e bine. Pun o nadă asta roz. Mă, să știu că-i stă binișor. Eu zic că e ok. O să dau un ce de tot ăsta. Ca nu cumva să se audă peste mine. Ia să vedem. Ok. După cum vedeți, caracterul nostru se numește Judy. Ok, hai să vedem. Punem asta. Punem asta, îi punem asta și cu asta. Și acum hai să vedem. Vizionăm. Bun, e bine. Mie îmi place. Ok, am făcut și o de-aia. Hai să vedem ce se va întâmpla aici. Văd că își dă cu praf din ăla și pe mâini și pe picioare. Da, ciudat. Dar mă rog, hai să vedem ce putem să facem. Go! Ok! Opa! Baloane! Ce punem? Uite aici, uite aici! Opa! Aplauze!
și acum din mâini. Opa, opa, opa. Ce avem aici? Ce avem? Ce avem? Ok. Punem și niște de-astea. Te punem de asta. Opa, mama. Holy shit. Oh, da. Petale de flori. Și bătaie din palme. Perfect, magnific. Mua! Super. Sper. Ok, ne fotografiază chestia aia, dăm ok. Ia să vedem cum ne-am descurcat la partea de haine. Aici nu mă mai prea interesează. 3, 2, 1. Și cel mai bun scor. Ta-ta-ta-tam! Wow! Se pare că trebuie să mai fac gimnastică. Da. Se pare că da. Ei bine, am ajuns pe locul 2. Măcar atât. Măcar atât. Punem aici. Așa. Superb, așa, pupă cu jumate de cură medalia. Foarte frumos. Superb. Și cred că în următoarele episoade vor fi îmbrăcăminte, dansul și poate și coafura. Avem prea multe aici de încărcat pentru un singur video. Și dacă vă place această minunată serie, apreciați cu un like, vă rog. Foarte, foarte frumos. Nu vreau mai mult de la voi decât un like. Și like-ul ăla nu costă nici măcar un leu. Sau $1, cum s-ar zice. Ok, hai să vedem ce coafură băgăm. Arată binișor, dar nu-mi place. Uite asta. Urât. Am crezut că este mai bine. Simplu, da, bunicel. Păi hai să-i băgăm niște verde în cap. De ce nu? Păi da. De ce nu? Să rotim. Ok, am făcut level 2, ok, nu te pierdut poporul. Foarte frumos. Și mai băgăm auriu. Uite așa, foarte frumos. Așa. Cred că stă bine. Cam acesta a fost episodul nostru de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Vă reamintesc, like-ul nu costă niciun ban. Și ne revedem data viitoare. Pa, pa! Let me get rain on 'em.